o lume minunată în care veți găsi numai copii. o lume cu mult soare și mii de jucării. Pentru copii. În lumea cu povești și flori veți întâlni Numai copii. și o lume a inocenței, păstrați-o orice-ar fi. Pentru copii. Ieri am fost și noi copii, dar timpul ne-a schimbat. În viață am pornit și vise am împlinit așa cum ne-am dorit. Gânduri bune câte am strâns și tot ce-am învățat. Copiilor să dăm iubirea ce-o purtăm cei buni, să le arătăm E o lume minunată în care veți găsi numai copii. o lume cu mult soare și mii de jucării. Pentru copii, Lumea cu povești și flori veți întâlni numai copii. și o lume a inocenței, păstrați-o orice-ar fi. Pentru copii. Ieri am fost și noi copii, dar timpul ne-a schimbat. În viață am pornit și vise am împlinit așa cum ne-am dorit. Gânduri bune câte am strâns și tot ce-am învățat. Copiilor să dăm iubirea ce-o purtăm cei buni, să le arătăm ce zâmbet poate fi mai sincer, mai curat. Ce ochi știu a vorbi atât de adevărat. Lume minunată în care veți găsi numai copii. O lume cu mult soare și mii de jucării. Pentru copii. Lumea cu povești și flori veți întâlni. Spectatori, ne aflăm în parcul municipal. Aici este o zi specială pentru copii, aș putea spune, pentru că este ziua internațională a tuturor copiilor. Alături de noi, așa cum se cuvine, avem și pe Dănuț Cuclea, primarul municipiului Turnul Măgurele. Bună ziua, domnule primar! Bună ziua! În primul rând, vă mulțumim tare mult de timpul acordat. Domnule primar, v-aș ruga în câteva cuvinte să ne spuneți cum marcați ziua copilului în orașul nostru. În primul rând, aș vrea să le transmit tuturor copiilor din municipiu și nu numai, la mulți ani, să fie sănătoși, să fie fericiți, să-și facă părinții fericiți și le doresc tot binele din lume. Astăzi, după cum ați observat, am realizat împreună cu Consiliul Local o serie de jocuri și concursuri pentru copiii din municipiu. Suntem în plină desfășurare. Eu zic că obiectivul nostru cred că a fost atins, să-i facem pe copii să se simtă bine, să-i facem să fie fericiți astăzi. Bă, pe lângă momentele distractive pe care le-ați oferit, v-aș ruga să ne spuneți dacă ați asigurat și asistență medicală. Sunt unele concursuri care impun, care presupun un anumit efort, căldura, temperatura este de așa natură. Am avut și de la serviciul de ambulanță o salvare astăzi, plus cadre medicale de specialitate, asistente medicale. Într-adevăr, copiii, astăzi a fost mai cald, copiii au fost foarte ambițioși la anumite concursuri, mă refer aici la cross, la biciclete, au depus un efort care probabil atunci când ei se joacă nu-l depun și au mai fost mici incidente cu ocazia asta. Cum se va încheia ziua de 1 iunie în orașul nostru? Când vor lua sfârșit seria de jocuri și concursuri, probabil în jurul orei 16, în paralel să fac premierile. Încă o dată aș fi bucuros dacă ne-am atins scopul, adică copiii să simtă astăzi bine și să fie mulțumiți de ceea ce am făcut pentru ei. Vă mulțumim tare mult, domnule primar, și urăm pe această cale la mulți ani tuturor copiilor turneni și noi. La mulți ani! Bune câte am strâns și tot ce-am învățat. Copiilor să dăm iubirea ce-o purtăm cei buni, să le arătăm ce zâmbet poate fi mai sincer, mai curat.
ce ochi știu a vorbi atât de adevărat. E o lume minunată în care veți găsi... Violeta Zaharia, make-up al copiilor în această zi specială. Așa este. Bună ziua! Bună ziua, vă spun și eu. A fost o zi plină pentru dumneavoastră, ați adus zâmbetul pe fața multor copilași, i-ați încântat practic prin ceea ce ați realizat puțin anterior. În câteva cuvinte aș dori să ne spuneți ce presupune pictura pe față. Da, pictura pe față se realizează doar cu culori speciale, este non-toxică, pe bază de apă și atunci ea se poate îndepărta foarte ușor doar prin contactul cu apa. Cât persistă pictura pe față? Atâta timp cât ea nu intră în contact cu apa și cu transpirația, poate persista câteva ore bune, fără nicio problemă. Aș dori să ne spuneți și ce personaje au dorit să reprezinte protagoniștii evenimentului. Au fost numeroase, au fost tot felul de personaje din bazme pe care ei și le-au dorit în ziua asta să fie precum personajul din poveste. Prințese, prinții, cavalerii, Spider-Man, Batman au fost prezenți acolo pe fața copilașilor și bucuroși fiind de lucrul ăsta. Am înțeles. V-aș dori pe final de mini-discuție să urăm și noi la mulți ani și copilului dumneavoastră. Mulțumesc. Și pentru că sunteți și mamă, aș dori să ne spuneți ce mai doresc copiii din zilele noastre. Ce-și doresc? Am încercat astăzi, ca să vă spun așa, să le aduc eu de data asta un zâmbet prin ce am putut face pictura pe față pe care am realizat-o pentru ei și au fost foarte, foarte încântați pentru că și-au ales ei personajul dorit. Telespectatori, ne aflăm în Parcul Municipal, aici distracția este în plin toi și asta pentru că se marchează Ziua Internațională a Copilului. Am ales de această dată să stăm de vorbă cu protagoniștii acestui eveniment. Bună ziua! Bună ziua! Cum te numești? Eu mă numesc Banu Ștefan Lucian. Ștefan, te-aș întreba de început, cum este să fii copil? Viața de copil este foarte fericită, îți aduce bucurii foarte mari. Cum te simți aici în Parcul Municipal? Eu, în Parcul Municipal al orașului Turnul Măgurele, mă simt foarte bine. Până ajunge la pictura pe care o ai pe față, te-aș ruga să-mi spui dacă ai participat și la vreun concurs din cele organizate. Cu siguranță. Eu am participat la concursul de biciclete. Te pasionează? Da. Ai mai participat la asemenea concursuri? Cum a fost această experiență, Ștefan, pentru tine? Această experiență pentru mine a fost foarte mare, nu știu cum să o descriu, dar oricum a fost bună. Ce își mai doresc copiii de ziua lor? Unii copii își doresc tablete, care pe mine nu mă interesează. Pe tine ce te-ar încânta să primești în dar? Pe mine m-ar încânta să primesc în dar ceva distractiv, nu contează, dar nu ceva modern. Ștefan, spune-ne puțin despre pictura de pe față. Ce personaj reprezinți? Această pictură de pe fața mea reprezintă un personaj american care se numește Cat. De ce ai ales acest personaj? Pentru că și nu pare altul? foarte drăguț și pictura nu este așa ușoară de făcut. Bun, noi îți mulțumim, Ștefan, la mulți ani pe această cale, îți urăm și noi o zi frumoasă și liniștită.